Dragi prieteni, mă bucur să ne revedem. V-am promis de fiecare dată că o să vă aducem în studio oameni care lasă urme în memoria dumneavoastră. De asta dată ne ținem de cuvânt. Numele lui ar putea sta foarte bine pe o carte de literatură, de schițe, de exemplu, sau poate să fie și de un roman, pentru că a trăit intens, pentru că tot ceea ce a făcut înseamnă ceva pentru un cititor sau pentru un trăitor. Doamnelor și domnilor, numele lui, repet, ar putea sta bine pe coperta unei cărți, dar acest nume stă la această oră într-un partid. Este campanie electorală, este un personaj deosebit, este aici în studio și îl cheamă Sorin Iovu Rus. Deci am dreptate. Bună ziua, bine ați venit în studioul nostru. Bună ziua și vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și faptul că m-ați chemat la dumneavoastră la emisiune. Îmi spune că aveți ceva trac. Cum? Pentru că toată viața ai trăit-o într-un spectacol. Da, și am fost conectat cu mass media, în special încă din 1993, pentru că știam să folosesc tehnicile, camerele video și așa mai departe, și am fost în contact direct cu televiziunea română, cu toate posturile de televiziune. Pentru că nu prea erau mulți polițiști care să știe să vorbească și care să știe să prezinte. Să comunice. Da, să comunice direct și să nu fie... Da, am trăit-o din 90 ca om de presă, am trăit-o pentru că, da, sigur că da, și de multe ori ne minunam ce fel de personaje trimitea instituția ca să comunice. Mă abțin, erau colegii mei, așa cum au fost, buni sau răi, îi respect și... Domnule Sorin Iovu Rus, ne leagă o prietenie de mai multă vreme și o să-mi permit să spun Sorine. Da, mulțumesc. Eu nu pot să spun la fel. Pentru că ești în studio și ți-e frică? Sau? Despre ce vreau să discutăm astăzi? Puteți să stai liniștit, să-ți utilizezi pensia văzând ce n-ai văzut când erai în instituțiile statului, când erai în poliție, puteai să-ți folosești pensia în diverse hobby-uri pe care le ai, puteai să stai să-ți cultivi grădina pe care ai lăsat-o în această toamnă, un pic în paragină, deși te apucasești din primăvară foarte serios să lucrezi la ea, și toate pentru a face politică. De ce te-ai apucat de politică? Spre surprinderea mea, am fost invitat să fac parte dintr-o echipă, nu știu dacă pot să-i spun numele. Da, nu am nicio problemă. Partidul Național Conservator Român, un partid nou care a fost preluat de domnul Cristian Tereș, format în 2023 și pentru ca să fac ceva să fiu altfel decât și să fiu mai bun decât cei care au făcut politică până acum, dacă putem să spunem la ce au făcut ei politică în țara asta 34 de ani. Unul dintre motive a fost odată că am fost întrebat dacă accept, am acceptat. Al doilea a fost că locul, poziția a fost fără niciun fel de pretenții decât de caracter, corectitudine, chestiuni pe care zic că le am în sânge, de respect față de colegi, față de partid, față de cetățeni, față de religie, față de toate chestiunile pe care le am în sânge, le am în gene, fără să fiu condiționat de bani, fonduri sau așa mai departe. Asta a fost primul lucru. Al doilea lucru, după acest fapt, a fost faptul că pentru prima dată în viața mea votez din 1980 și când am împlinit 80 și eu am împlinit 18 ani pe Ceaușescu, pentru prima dată voi cunoaște pe cel pe care îl voi vota, adică pe mine. Care prima dată asta a fost este pentru prima dată când în studio vine cineva și spune acest lucru și mie mi se pare un lucru, o chestiune foarte interesantă ce ai spus. Al doilea motiv. Și ai încredere în cel pe care îl vei vota. 100%. Nu cred că am înșelat așteptările cuiva în toată viața mea. Nu cred că le-am înșelat. Deci și ești convins că după ce vei pleca la București nu o să te înșeli? Nu, în primul rând nu o să mă schimb. Dacă poliția și, cum spunea cineva, am fost comandant că în poliție, că am criticat poliția, chiar astăzi am criticat anumite aspecte din poliție. Atitudinea a fost un inspector șef, că s-a publicat o chestie știți, accidental, că am făcut despre ceea ce a făcut și ce stă la baza condamnării lui. Folosesc un limbaj mai dur
și că aș fi făcut parte din aceeași găleată. Și am răspuns la comandul respectiv. Cine dorește poate să găsească pe internet, pe Facebook, discuțiile. I-am răspuns că n-am făcut niciodată parte din gălețile în care au făcut parte ei și am făcut slalom printre găleți de oameni, dar solidaritatea asta a profesiei care există între polițiști mă face să spun și să mă opresc aici față de chestiunile pe care le-am trăit alături de ei. Îți mărturisesc că mi-am făcut o predocumentare și, ca de obicei, iar pe tine te-am găsit, evident, predocumentarea era în presă, că doar urmele acolo se lasă, nu știu ce ai făcut în spatele biroului, însă sigur, 100% răzbăteau, dacă lucrurile stăteau prost, răzbăteau deciziile tale neconforme și în presă. Ori în presă am găsit un Sorin Iovurus mai degrabă rebel, un fel de, să zicem, ușor la marginea sistemului, criticând sistemul din interior, inclusiv prin anumite atitudini. Iar una dintre atitudini s-a manifestat într-o dispută cu Boc, asupra care o să revenim privind sistemul de circulație, dacă mă exprim corect, din municipiu. Să revin în schimb la... Dacă îmi cer scuze că Te rog. am avut probleme de oarecum conflicte de opinii, nu altfel de conflicte. De opinii. Chiar și cu Gheorghe Funar. Deci de acolo am început, pentru că am ocupat funcția de șef de birou în oraș și am lucrat tet-a-tet cu administrația locală încă din 2002. De fapt, toată viața mea, că am fost la serviciul rutier, dar după ce am lucrat, am fost în contact direct și cu administrația Funar. Dacă administrația Funar asculta propunerile noastre, poate că Emil Bău nu câștiga alegerile în 2004. Dacă Funar putea fi primar și în ziua de astăzi dacă nu făcea anumite prostii pe care le-a făcut, deși noi am fost împotrivă. Dar noi nu puteam ieși în mass media din cadrul sistemului, noi puteam doar ierarhic. Sorin Iovurus, să revin, îmi povesteai despre experiențele pe care le-ai avut în școală după aceea și îmi argumentai faptul că, în esență, ele sunt de natură conservatoare, de respect față de valori în special și de reîntoarcere, într-un fel, la valori așezate totuși din perspectiva modernă a lucrurilor, pentru că lumea înaintează. Constatarea mea personală este că și acesta a fost un motiv pentru care am ieșit. Membrii sistemelor, partidelor în general, sunt constituite acum după o structură pe care o văd eu oarecum feudală, de gașcă, de club, de trib. Nimeni nu vorbește, toată lumea tace, nimeni nu vezi să iasă din linie, din rândul respectiv. Și este o cultură, o chestiune organizațională greșită. Dar și voi aveți o problemă aici, pentru că... Da. Iartă-mă că am să vin în linia ceea ce spui, însă un pic vreau să fiu și eu rebel. Da. Ai primit ordin de zi pe unitate ca să te înrolezi în echipa lui Terheș. Nu. Lumea zice în felul următor că Terheș ar fi fost un acoperit și că în momentul în care el a început să facă pe suveranistul, s-a primit ordin de zi pe unitate și cine l-a respectat ordinul s-a înscris în partid. Nu, îmi pare ciudat, foarte ciudat ce îți spuneți. În primul rând îmi place o chestiune la acest om, faptul că are o construcție și o formație cultivată în Statele Unite. Noi tot timpul am așteptat America, să vină americanii, să vină. La un moment dat glumeam în urmă cu mai mulți ani, cu 20. Da, știu, și vreau să ai dreptate, ai dreptate. Ca să ne revenim noi ca și stat, dar glumeam, este să declarăm război Statele Unite, să ne ocupe, să devenim al 51-lea stat american și să mergem mai departe după modelul american. Asta era în concepția mea încă dinainte, din 90, din Academia de Poliție, când am văzut înspre ce ne îndreptăm. Fiind înregimentat, într-o structură militarizată, nu aveam voie să facem politică. Noi n-am făcut politică, dar avem și noi interese. Și când vedem interese de familie, de retribuție, de chestiuni sociale pe care le avem și nu le putem prezenta decât ierarhic. Apropo de chestiunea, a zis mai înainte de sistem, că am fost mai rebel. Nu, sistemele sunt anomice și ca să avanseze sunt elemente din sistem care lovesc sistemul, un lateral. Era Frank Zappa care spunea că deviațiile duc la progres, deviațiile de la reguli. Adică cineva, vezi că regulile sunt greșite și proaste, dacă lumea tace, nu poți să rămâi acolo în sistemul respectiv. Și dacă nu ar fi acești oameni care să
să apară cu idei noi, care să lovească efectiv sistemul și să-l tragă de pe traiectorie, să-l împingă, forțele pe care le exercită aceștia, în congruență cu celelalte forțe, vor face ca sistemele să avanseze. Deci faptul că îți spui un punct de vedere, că mi-am întrebat comandantul în școala de poliție de ce pedeapsa este mai mare la lovirea inferiorului în codul penal de atunci față de lovirea superiorului și n-a știut să-mi dea o răspuns. Așa era atunci? Da, dar era... Este, Și acum s-a schimbat? Da, este altfel reglementarea. Adică cum? O iai mai mult pentru superior și mai... Deci sau sunt cum? anumite situații în care, sunt anumite momente în care, de ce este pedeapsa asta? Și după aceea mai era o chestiune cu vătămarea corporală gravă, când copilul derapează, își lovește mașina, își vătămă grav tatăl și vine sistemul peste el și anulează dreptul de a conduce, deși el va trebui să-și întrețină dintr-o culpă ușoară familia, nu? Dacă am avut situații în care tragice, în care au ieșit tineri și au nenorocit părinții și au rămas invalizi. Sorin Iovuru, să înțeleg, să deci nu... oamenii ăștia care au făcut legile în țară, după aceea s-a modificat. Mai departe, să mă las să spun un pic, o chestiune. Sunt reglementări în lege în care, normative în care spune poate să reducă perioada de suspendare, poate să. Am avut o discuție în 2006 cu chesurul fătului. Dar asta nu înseamnă liber arbitru. Înseamnă corupție. Deci eu aș scoate din tot sistemul legislativ, că apropo, cei care urmează să ajungă în Senat, ei vor face și vor pune la punct legislația, care a fost plină, făcută de incompetenți, plină de neconstituționalități, pe care le vedeți în continuare, care sunt în continuare. Deci trebuie scoase niște chestii din lege. Poate să nu, este sau nu este. Sau altă chestiune tot legislativă, am fost victima ei și cred că victima ei a fost și judecătorul Dănileț. Când l-au cercetat disciplinar și mai departe. Sunt este reglementat, de exemplu, anumite comportamente sunt de natură să. Omule, oameni buni, aceste chestiuni sunt pur arbitrare. Pentru că eu am explicat la un judecător, m-am judecat până la Alta Curte de Casație și Justiție, s-a judecat și domnul Dănileț și am văzut în hotărârea respective simplu fapt că ești pe stradă sau că faci orice act, orice gestul este de natură să ceva. Dar trebuia să fie de natură să ceva ilicit, să creeze un prejudiciu, să facă o chestiune. Faptul că este de natură să nu este suficient ca să fii pedepsit. Băi, dați-vă seama că un judecător într-o sentință la Curtea de Apel, la Alta Curte de Casație, a spus că simplu fapt că este reglementată această reglementare atrage pedeapsa. Mi-ai premeditat o întrebare pe care... Oameni buni, trebuie să schimbăm legislația. Faptul că îi retragi cuiva accesul la informații clasificate fără să-i justifici. Pune-mă niște condiții. Dă din casă, face ceva, trădează. Faptul că... Deci tu, pur și simplu, că a fost victimă inspectorul șef rus, a fost mai mulți, că dumneavoastră nu știți ce se întâmplă în interior. Pur și simplu, dacă îi retrage cineva arbitrar, că nu-i mai place de respectul, nu au obligația să se justifice. După aceea, poliția judiciară, ca să faci parte din poliția judiciară, se face un dosar pe care îl trimiți la procurorul general, care trebuie să-ți dea avizul pentru orice agent care termină școala și lucrează la postul de poliție Jichișul de sus, trebuie să-i dea avizul ca să ia o declarație. Mă tot întreb, cum de nu s-a răsturnat planeta pe noi în momentul în care, cum am lucrat noi până să apară PNA-ul, DNA-ul, noi am făcut infracțiuni de dare, luare de mită. Deci trebuie să ai niște viziuni. Eu aș desfința DNA-ul. Toți procurorii știu să constate, să cerceteze cu structurile respective infracțiuni de corupție. Care e problema? De ce a apărut această structură paralelă? Ca să poată fi coordonată... Sunt procurori mai buni la DNA decât și dirijată spre anumite interese. Nu știu. Acum e o prezumție. Prezumția în general este de bună credință și de nevinovăție, pe care trebuie să o aplici oricărui om. Sunt mulți oameni care ocupă anumite funcții sau sunt găsiți în anumite împrejurări, aleși, și lumea sară și încarcă cu tot felul de chestiuni. Da, cred că ești un politician. Dar oameni buni, dați-i o șansă, dați-i 6 luni, cum este, nu este în lege, 6 luni de probă. Dacă vezi că nu funcționează, îi rup picioarele. Repet, da, cred că ești un politician pentru că eu începusem un set de întrebări pentru un anumit domeniu și m-ai dus într-o zonă unde ești foarte puternic. Dar... Nu, astea sunt chestiuni concrete. Nimeni nu vorbește de chestiuni concrete. L-auziți pe PNL, pe PSD, pe nu știu ce, că vom face străzile, că vom face... Oameni buni, șoseaua de centura Clujului putea să o facă cum a făcut-o domnul Bolojan la Oradea. Nu să o facă președintele Consiliului Județean Tișe și cu Boc. Dar Tișe putea să o facă. Exact cum au expropriat alte grădini, putea să fie de când și era desenată de pe vremea lui Gheorghe Funar. Și sunt 34 de ani în care noi nu circulăm. Dacă tot ai venit și m-ai adus în zona juridică premeditând, de altfel... Numai un moment, acasă. un moment, Okay. Abia aștept să-i trimiți. Știi foarte bine.
Sorin Iovurus, mi-ai premeditat o întrebare care ține de ce vei face dacă vei ajunge în Parlament. Dragilor, se va ocupa de partea de legislație, sunt absolut convins, pentru că Sorin Iovurus, acolo unde este stăpân, este cu adevărat și democrat, și stăpân, și dur. Și sunt convins că va intra acolo și ce spun acum spun cu toată certitudinea și cu toată credința. Dar vreau să revin Am liniștit. totuși, da. Atâtea sunt de spus chestiuni concrete. În jurul nostru ni se încalcă drepturile civile, drepturile peste Știu tot. că ești un Și observator nimeni nu vorbește. extrem de acid. Mi-amintesc că mi-ai trimis niște filmulețe cu un tramvai care scârție îngrozitor. Este parcă din Twin Peaks și toți cei care sunt în jurul acelui macaz, că bănuiesc că e un macaz acolo, Da, care sunt toți cei care în sunt oraș. în jurul, în oraș, în plin oraș, în apartamente, sute de apartamente care suportă acel sunet tăios care e mai dur decât durerea de dinți. Și acel tramvai este produsul pe care domnul Boc a reușit să-l lanseze pe piață după ce a modernizat liniile. Foarte mult este de discutat pe tema. Și de aia spun că ești un observator Dar extrem eu vreau să vorbim despre legislație și despre ce urmează să facem, de atent la tot ceea ce se întâmplă. Problema este că sunt sesizați, dar nu iau măsuri. Și nu interesează și ignoră. Nu mai coboară. Acum răspund direct din Mike. Sorin, respect ce spui, dar Eu întrebarea nu mea este permiteam următoarea. la o petiție să nu mă duc la locul unde cetățeanul are problema, să nu o văd, inclusiv din punct de vedere rutier, și să nu caut o soluție prin care să fie mulțumit și el și noi. Acum ei au taie direct cu ciocanul și după cum vrea X sau Y, după cum vrea șeful, Grupa mare, da, cum vrea șeful familiei. șeful familiei. Da, cu eu așa G. îi spun, pare rău, așa îi spun, familia. Da, este dreptul tău să spui. Da. Nu sunteți prea mulți suveraniști împărțiți în prea multe partide. Nu știu, acum nu prea e definit așa foarte bine chestiunea asta cu suveranismul. S-ar putea să fim, dar eu cred că se vor strânge oamenii. Oamenii corect se strângă. Și acum este o dovadă o dovadă a faptului că cetățenii vor altceva, s-au săturat de... Deși aș putea să intru, introspecția să o fac mult mai în profunzime, Este o competiție. tot ce nu este globalist îi judecăm ca suveraniști. Orice spui acum, dacă vrei să fii neutru, ești considerat putinist. Deci sunt niște chestiuni aberante. Deci nu mai ai voie să ai punctul tău de vedere. Deci dacă tu spui ceva acum, să zicem, nu sunt de acord ca nu știu, spunea cineva, ca să fie, nu știu, așa, plătite drepturi mai mari decât la copiii care sunt refugiați decât copiii din România. Dau un exemplu. Da. Nu, hai să o spunem, să subliniem foarte clar. Nu sunt de acord. Copiii familiilor nu- din România, a românilor, Sau- sunt plătiți, au niște indemnizații, drepturi, da. niște drepturi mai mici decât ale celor din Ucraina. Nu mi se pare corect. Nu mi se pare corect. Nici pur și mie. simplu. Am înțeles, sunt greutăți și așa mai departe, dar nu mi se pare corect. Copiii ăia trebuie să fie Nu mi se egali. pare corect ca un copil să ia mai puțin, o alocație mai mică decât și să fie drepturi mai puțin alocate lui decât un cetățean care este în regim de detenție. Iarăși nu mi se pare corect. Oamenii trebuie create sisteme pe care ei să muncească și să se autofinanțeze, cei care sunt în regim de detenție. Da. Și alte lucruri. Sunt chestiuni care sunt moștenite și nimeni nu vrea să le vadă, nu vrea să le schimbe. Fiind într-o minoritate, nefiind într-o structură care poate să ia decizii, pentru că dacă lumea nu te votează și nu reușești să ajungi într-o structură pe baza voturilor ca să iei decizia și te trezești în minoritate, că eu mai glumesc câteodată, eu toată viața mea am fost minoritar și glumeam, zic, eu sunt, la un moment dat am fost în viața mea, acum pot să glumesc, că vreau să glumesc, am fost, la un moment dat, în aceeași persoană mea am fost negru, ungur, musulman, adică toate minoritățile, toate chestiunile astea erau în persoana mea, așa mă simțeam ca cel mai minoritar dintre minoritari. Păi dacă în Băneasa sau în școala de poliție am făcut niște manifestări,
pentru a se transforma școala respectivă între, inclusiv greva foamei, refuzat hrana în Academia de Poliție și am făcut grevă și am oprit sistemul și a venit atunci ministrul Justiției, Poftim? ministrul de interne, Doru Viorel Sud, Dumnezeu să le ierte, ca decenat, și atunci s-au schimbat sistemele în Academia de Poliție, s-a transformat Deci, în școală Sorin de țen. Iovurus, ai făcut greva Da. foamei împreună bănesc cu niște colegi. Nu, cu încă unul, pentru că Numai doi. am fost puși la arest pentru de un ofițer pentru lipsă de respect față de superior. Atunci, așa erau regulamentele militare. Am fost puși la Și arest. de fapt ce vreați? De ce nu vreați să mâncați? După aceea a venit ministrul de interne și atunci practic s-a schimbat macazul și am spus, eu vreau să plec din Academia de Poliție în Statele Unite în 1990. Asta a fost. Când s-a schimbat sistemul, eram în anul 1 și cineva a zis că, un alt coleg din anii mai mari, așa a spus, nu heavy, spuneau în Academie, era heavy metal, era metalist, pe vremea ascultam numai muzică. Sorin Iovurus, șeful poliției rutiere, era heavy metal? Corectul meu era heavy în Academie de Poliție, acum colegii spun, da. Mai asculți? Bineînțeles, asta e în sânge, n-ai cum să scap de ea. Și așa au fost atunci. Și am schimbat, a venit domnul ministru de interne, domnul Viorel, ne-a adus toți profesorii de la drept din București, domnul Ciobanu, Bârsan, Sanda Ghimpu, Cărpenaru, Ceterchi. Am dat examen la istoria statului și dreptului cu domnul Ceterchi, Dumnezeu să-l ierte, oral. Am luat 5. Da, am luat 5. Dar nu vă spun ce 5 a fost ăla. Nu mă laud că am fost șef de promoție sau că am fost o mare. Bun. După aceea am avut onoarea că în 1993, în 92, am fost invitat la un simpozion la Universitatea București, pentru că, într-o scurtă paranteză, deci ce au făcut cu Academia de Poliție, numai șpăgi, trafic de influență, toți nesimțiții și-au luat doctorate acolo, au dus-o într-o mocirlă infectă și au distrus Academia și asta a distrus-o tot sistemele astea, ăștia care acum se trezesc la 8% și la 18%, care trăiau nimiciți de mult. Am luat cuvântul de la balcon, am coborât la Stai un pic, era, nu un pic. da. Să vă spun numai de 8% te referi la liberali? Da. 18% te referi la PNL, la PSD? Da. Păi ei au fost la putere din 90 și cât? Din 90 încoace, numai tot găștile astea, nu? Și s-au tras unii pe alții. Nu contează. Trebuie să vină și altfel de oameni. Era tema simpozionului infracționalitatea, viitorul criminalitatea informatică și eu tocmai terminam liceul de informatică, l-aveam absolvit și din sala aia cred că eram singurul care puteam să vorbesc cât de cât, că am și lucrat operator de calculatoare, despre domeniul respectiv. Câțiva cetățeni au vorbit acolo la pupitre, să vă dați seama că era ministrul Justiției, șeful școlii, profesorii de drept de la București, la Academie. Și vorbeau prostii. Și eu fiind la balcon, n-am mai rezistat. Și am ridicat mâna la un moment dat, cineva vrea să ia cuvântul și zic, da, dacă permiteți, și colegii care o să mă vadă știu că a fost, dacă permiteți, numai 2 cuvinte vreau să spun. Și vreau să făcut o liniște în toată sala, am coborât de la balcon, am ajuns la podiumul respectiv și am început să vorbesc. Și le-am explicat cum poate un IT, nu știu ce, să facă niște damage-uri, niște daune de sute de... Ei nu înțelegeau ce baze de date, ce urmează să fie, ce urmează să se întâmple, care poate să-ți lase un vierme, un programel și după ce l-ai concediat, după un an, 2, să-ți distrugă toate de baze de date și după aceea trebuie să le reduci toate informațiile la loc și cum trebuie salvate. Așa. Am vorbit eu așa vreo 20 de minute și după care au zis ministrul Justiției, ce faceți miercuri? Nu veniți până la mine la cabinet? Bă, da, zic, cum să nu vin? Vin la dumneavoastră. S-a terminat simpozionul, m-am dus și am avut ofertă să rămân la Institutul de Cercetări Juridice în București. Și n-am rămas pentru că eram deja căsătorit, aveam acasă locuință, aveam jobul și am zis că dacă aveam și un contract cu Ministerul Interne pe 10 ani, o zis că ăla se rezolvă. Era domnul Ninosu, ministrul Justiției. Eu cred că dacă am fi o societate normală, unde meritocrația ar începe lista și dacă am ști ca indivizi să ne urmărim interesele și să votăm conform intereselor noastre, nu judecând umoral și după principiul Bapea Mătii, da, corect. Cred că Sorin Iovurus ar ajunge fără doar și poate în Parlament. Așa ar fi normal.
Întrebarea mea este următoarea. Dacă vei ajunge în Parlament, între tine și cei din circumscripția 13, parcă e Cluj, așa? Da, 13. E ciudat, interesantă chestiunea. Da. Domnul Tereș a fost 13 pe buletin la președinte și totuși sorții și stelele și astrele ne-au pus pe noi pe 12. Da. Deci că domnul pe 13 au luxat un pic, adică au luat mai puține voturi, pentru că e necunoscut, nu e așa de cunoscut. Dar... Între parlamentarul Sorin Iovurus și oamenii care l-au votat, ce tip de legătură va exista? Neschimbată și continuă, exact cum este și acum. Este și acum, când ies pe stradă, cum ies. Am avut niște situații în care, când eram activ, de exemplu, și până din fața blocului de la mine și până să intru în casă, am făcut o oră și jumătate. Discutând cu cetățenii care au tot felul de probleme și care mă cunoșteau și mă cunosc și mă vedeau, n-am putut să plec de la și nu odată. Adică din a le explica și a sta de vorbă cu ei și a-i îndruma vis-a-vis de ceea ce pot să facă ei față de întâmplările și situațiile prin care trec în fiecare zi. Și chestiuni concrete, nu povești și bălării și să nu-ți cer scuze. Eu am acum candidați la Senat, sunt 4 locuri în Cluj, da? 4 locuri. Da. Locul 1, secretarul general al Guvernului, Abrudan, fost prefect, da? În pandemie fost prefect, act neconstituțional, sancționați pe pandemie, inclusiv oameni și apropiați de-a mei, 5.000 de lei amendă pentru că a coborât, venit din Italia, da? A coborât în scara blocului să vadă dacă a venit poșta și a dat 5.000 de lei, 1.000 de euro și a zis să facă contestație, nu să facă contestație din cauza sistemului judiciar eșuat, pentru că e eșuat, nu total, dar e singura speranță va fi. Zice, ce să fac? Am o plătit, după care s-a demonstrat că sunt neconstituționale, n-a fost neconstituționale reglementările respective, au fost și abuzive și au văzut și acum candidează să-i voteze clujenii, da? Dau un exemplu. Da, stai un pic, fără dăm să-și lista, ceară scuze. completează lista. Să completez, fără să-și ceară scuze, da? Măcar să-și cer scuze. Eu îmi cer scuze că i-am încărcat pe polițiști și am făcut să-i sancționeze pe oameni nevinovați. Pentru că și așa, dacă îți făceai singur o simplă hârtie de mână, puteai să ieși niște prostii. Le-au condus niște prostii, da? Și oameni care au fost plimbați prin sisteme și cărați de la Nicoară încoace, nu știu ce, mutați dintr-un loc în altul și puși pe diferite funcții. S-a oprit planeta și s-a oprit planeta, dacă vă aduceți aminte, nu a putut să punească guvernul pentru că Ciucă nu l-a pus pe Abrudan, secretar general al guvernului. Vă aduceți aminte? Că s-a oprit planeta. Păi mă, și în primul rând eu dacă Ciolacu. Da. În primul rând eu dacă aș fi premier, eu n-aș fi acceptat niciodată să-mi fie secretar general al guvernului de la alt Dar Ciolacu la un moment dat l-a refuzat, lăsând să se înțeleagă că în dosarul lui există ceva probleme deosebite. Atunci s-a oprit planeta. De eu de ce zic? 2. PSD Cluj, da? PSD Cluj, Corduș, da? Spitalul, corupție și așa mai departe. Despre ce vorbim? Păi spitalul se construiește. Lion Rotary, nu am nimic, că sunt legale. Lion Rotary și așa mai departe, în anuare, îți prind și acolo. Foarte bine, fac activități, nu contează. Dar tu ce probitate ai după ce ai avut corupție în jurul tău? Nu am nicio treabă cu... Foarte bine, lumea să-i voteze. Dar pot să votez așa în continuare? După aceea, UDMR va vota la fel, nu niciun fel de problemă. Toașna de candidat la Senat primul pe listă, ok? A stat până am primit 30 de ani ca să pună subprefect. Subprefect, bun, sunt niște dispoziții în care le-am prezentat și radio în care, și la televiziune, în care vine cetățeanul din Anglia cu permisul expirat, el coordona activitatea de înmatriculări, prescribări, permise și așa mai departe. Tu vezi că sunt norme juridice discreționare, discriminatorii, ilegale și abuzive și nu zici nimic. În speța asta te referi la Tajnădi ca subprefect? Da, care acum și-a dat demisia și candidează pe listele UDMR ca să fie senator. Nici o problemă. Eu sper ca să... Ei vor vota oricum, cum vreau. Eu am prieteni care sunt... care votau până acum cu UDMR și sunt convins să mă voteze pe mine. Nu să voteze cu UDMR. I-am și spus. Prieteni, aveți o mare problemă. Glumez, Sorin Iovurus, nu ți se pare că ai venit mai târziu, te-ai urcat în ultimul vagon și trebuia să te duci mult mai devreme? Nu aveai cum să vin mai repede pentru că așa a fost să se întâmple. Nu aveam cum și condițiile nu au fost de așa natură. Eu sper, sunt mulțumit și cu o chestiune și cu alta. Dacă vom fi aleși și vom ajunge în Senat, înseamnă că voi avea un nou contract. Un nou contract pe 4 ani și care mă va determina să fiu așa cum a fost și în sistemul respectiv din care am ieșit, dedicat 100%. Adică 24 ore din 24.
Deci o să schimbe viața și o să fie greu față de ce fac acum. O să fie mai greu. Eu așa văd. Că o să, zice, pune-l pe om pe o funcție ca să vezi de ce fel de om este. Noi am pus o grămadă de oamenii prin voturile lor, au pus oameni pe funcție și au văzut că s-au întors împotriva lor. Tu să-ți mărești salariul de primar sau de ce înainte să mărești pensia și tu ești plătit din pensia respectivă? Despre ce vorbim? Și n-au niciun pic de caracter. Și oricum au salariile mari, și au beneficii mari, și au privilegii mari. Cum să-i voteze oamenii ăștia în continuare pe ăștia? Mama mea avea o pensie după 40 de ani, 50 de ani, că spunea cineva ăsta. Unul dintre ei spune, tatăl meu este preot și acum nu știu ce. De ce spui chestia asta? Tatăl meu a fost șofer. Mama mea a fost bucătăreasă, ospătar. Au stat în picioare 40-50 de ani, cu salariu de 1200, că le-am văzut card, Dumnezeu să ierte. Le-am văzut cartea de muncă. De ce să spui chestia asta? De ce cum să-ți mărești tu privilegiile, ca și parlamentar și ca așa, înainte să vină cei care Sorin te Iovoros, plătesc? avem de ales la 1 decembrie între Elena Lasconi, care este... Nu, în 8. În 8, pardon. În turul da, 2, da. În turul 2. Da. Avem de ales între Elena Lasconi, care este reprezentanta globaliștilor, cel puțin asta este Nu știu, eticheta. și astea scoase din joben expresiile și noțiunile astea. Până la urmă, ea are niște voturi în spate. Da, de acord. Deci, asta nu înseamnă să nu-i Okay. respecti voturile. Cum să nu? Deci suntem puși în fața a doi reprezentanți. Un reprezentant care se revendică în zona globalismului, sau cel puțin asta este eticheta, și unul a suveranismului. Aici cred că nu este... În partea suveranistă este nouă, nu știm, foarte multe, nu văd în jurul lor decât oamenii și voturile. În partea cealaltă văd, nu mă interesează partea, că eu tot zic, eu de exemplu, dacă m-aș identifica, m-aș putea identifica și eu acolo în structurile lor, nu contează. În partea asta, în dreapta, văd Ludovic Orban, PMP Băsescu, cine mai zis acum, că mai zis cineva, PNL-ul, Da. așa mai, văd aici grupările astea Reperul, Cioloș... care au arătat ce pot. Îi văd grupate. Nu faptul că este Lasconi, că este femeie și văd ce s-a strâns în jurul femeii respectiv, în jurul candidatului respectiv. Și faptul că folosești că femeie sau bărbat tânăr sau bătrân este discriminatoriu. Deci nu trebuie să folosim cetățeanul X cu cetățeanul Y. În partea stângă nu văd decât lumea, oamenii și voturile, că mulți au zis, ce trolii, nu știu ce. Nu trolii au băgat buletinele de vot acolo. Pentru că, și dacă calculăm la rece, un procent mare este de la militari. Militarii sunt peste 100.000 cu familiile lor și asta am calculat. Aici se pare am calculat că... eu un 5%. Așa. Și ăla 5% s-a dus la... Este una din marile greșeli, din cele două mari greșeli pe care le-a făcut Ciolacu. Nu știu. Mi se pare că... Din 2017, deci ne fură și pe mine. Inclusiv Boc și așa mai departe, când au tăiat salariile, când au făcut nu știu ce, că atunci am rămas foarte, foarte surprins că după ce oamenii sunt non-stop în priză, non-stop la servici, tu vii, Băsescu și tai a priori 25%, la magistrați nu le-au tăiat. Iarăși e discriminatoriu și iarăși a fost mizerabilă. Prima chestie, da? Și tai, și după aceea nu și-a mai revenit. N-ai mai indexat pensiile conform legii, nu le-ai dat drepturile și au ajuns să rămână colonelul generalul cu pensia în urma celui care se pensionează acum. Nu contează, adică contează, dar tu, ei toți ăștia, nu au aplicat legea. Deci tu ai legi pe care nu le aplici. Păi du-te mă acasă, dacă nu ești în stare să faci o lege. Hai să rămânem în zona suveraniștilor. Deci mi-ai spus despre globaliști, cine se adună în spatele Elenei. Știm. Ce să mai, despre ce vorbim? Și în partea suveraniștilor? Cetățenii, uite așa cum sunt ei. M-am uitat pe statistică, SMIDA, 32 de locuitori, 5 case, da? 5 case. Da. Le găsesc datele pe așa. Da. Am fost curios. E la capătul lumii. 32 de oameni au votat în secția de votare. Deci statul Cu cine? O alocat resurse. Da. 8 voturi au fost cu Călin Georgescu. Dați-mi o explicație. Oamenii s-au uitat pe listă. Pe cine? Ciolacu, nu ăla. Mă, vrem altceva. Nu mai vrem pe ăștia. Și au ajuns la Călin Georgescu. Și au zis, ce poți să spui despre Călin Georgescu? Nu contează cum e. Oamenii au dreptul să fie cum vor. Să vorbească, să vorbească orice, da? Despre mâncare, despre dreptate, despre așa mai departe. Mi-a plăcut că ai afirmat... Oamenii au
pus ștampila, sau i-au tot dat la o parte și au ajuns la Călin Georgescu. Cum? Păi uite așa, eliminând, prin eliminare. Pentru că eu zic de multe ori, situația de acum este, dar nu poți să zici că e eșecul politicilor de până acum. Nu este eșecul. Este rezultatul evoluției sistemului, evoluției vieții. Oare nu există totuși un clivaj foarte mare Că nu este rău sau între ceea prost. ce s-a reușit totuși sistemul ăsta politic să pună în practică, în aplicare? Adică s-au gândit totuși la pensii, au început o lege a pensiei, e adevărat că este perfectibilă, dar au făcut-o. S-au mărit salariile la medici, este incontestabil, sunt efecte pozitive. Dar nu Se trebuiau pare să fie că nu niciodată ținea. mici. Nu trebuiau să fie niciodată mici. Acum Ok, asta s-a hai să mergem moștenit. mai departe, da. Au început acum să construiască autostrăzi într-un alt ritm decât a fost. Dar, oare omul nu percepe de fapt că există un clivaj, ceva nu se leagă între ceea ce s-a realizat și mereu aceleași fețe? Oamenii Nu constată, cumva oamenii vor alte fețe, s-au săturat de același tip de discurs, nisipos, fad. Oamenii constată faptul că mă pun de multe ori în viața asta și în anchete și în situații, te pui în situația fiecărui cetățean. Oamenii văd că cei care au fost la conducere, la putere, au parvenit din structuri care au ocupat funcții de stat și așa mai departe în zona asta a statului, au parvenit și ocupă, de exemplu, Moise Bolojan acum ocupă funcții multiple fără să dea randamentul respectiv. L-am auzit vorbind acum ieri, chestiuni pe care eu le-am subliniat și le-am mai pus în mass media și am mai vorbit despre ele în alte emisiuni, să eliminăm sinecurile. Dacă tu ai un secretar de stat care la Ministerul de Interne care mai încă 5 consilii de administrație și are venituri, păi mă, nici între ei nu se vor vota. Deci nici peneliștii nu i-au votat pe PNL, peseliștii... Da, Sorin Iovuru, ce de încredere pot Pentru să am că eu el în... nu accede. Dar Ăla care are 6 consilii de administrație, da. Mă, dar și eu dacă aș fi șef de partid, i-aș spune, mă, omule, dar nu să ajunge unul? Și eu zis aseară, care ocupă funcție de stat, să nu... Băi, acum Sorin Iovuru, în poza de grup... Lasă încă 3 peneliști aici. În poza de grup al lui Bolojan, din care facem steaua matură a politicii românești, în poza de grup, lângă el este Boc. Da. Dom'le, ce credibilitate am? Da. Pentru că Boc vine cu o întreagă suită după el. Da. Boc este el al 5-lea mandat, dacă nu mă înșel, da? La al 5-lea mandat și discutam că aia nu s-a făcut. Eu sunt în opoziție față, deci este și primarul meu, dar eu sunt în opoziție față de el, pentru că sunt multe lucruri pe care le-am propus în 2004 și lui, înainte să fie primat în primul mandat, și a ajuns să le aplice acum după 30 de ani, 34 de ani. Noi avem niște materiale, eu nu vorbesc prostii, noi am avut niște simpozioane cu Universitatea Tehnică de Siguranță Rutieră și pe care vi le pot pune oricând la dispoziție, cam pe CD-uri, cu doamna Chira, Dumnezeu să ierte, de cealaltă, chestiuni pe care le-a preluat, treceri pentru pietoni semaforizate pentru siguranță rutieră, parapeți, nu știu ce. Le-au preluat după 30 de ani, după 25 de ani, 30 de ani. Noi trebuie să fim la next level acum. Trebuie să fim la alt nivel. Păi eu sunt de acord, dacă am ajuns după 35 de ani să ne lăudăm că am zugrăvit niște fațade într-o anumită culoare și am mai asfaltat niște străzi într-un oraș de 5 stele, mie mi se pare că suntem retarzi. Până la urmă, cum mi-a zis mie cineva, când am fugit pe stradă și am sărit 4 garduri și am prins un hoț și mi-a dat calificativ foarte bun și am făcut contestație la calificativul foarte bun și am zis merit excepțional. Și s-au întâlnit o comisie de 3 ofițeri superiori și s-au supus la vot și unul singur dintre ei a fost de acord, Pop Teodor a fost de acord că merită excepțional. Nu vezi niciodată un șef de birou de poliție rutieră de municipiul reședință de județ să fugă pe stradă și să prindă condamnat la omor să adă 4 garduri ca în filme. În primul rând pentru că nu are condiție, în general nu au condiție fizică. Să facă săritura hoțului, că m-a întrebat un copil, Paul, un subordonat, un locotenent care era pe cealaltă stradă, pentru că cu el am mers la intervenția respectivă în timpul liber, m-a întrebat, șeful, dar vreau să știți să faceți săritura hoțului. Băi, eu cartiera asta am făcut, am fugit de miliție și nu m-a prins, de-aia am ajuns să fiu polițist, pentru că nu m-a prins miliția pe vremea Ceaușescu. Vreau să spun o speță. 2 au votat împotrivă, că vă dau numele lor. Împotriva la excepțional. Deci să faci contestație și atunci, cum să zică, mă, ăștia, bă, s-o nu cu toate țiglele pe casă și în poliție să mă, oricum am fost un polițist atipic.
Pentru că eu mi-am jurat mie, înainte să mă duc la școala de ofițer de miliție, eu dacă ajung milițian, că am intrat în 89, dacă ajung milițian, eu nu o să fiu altfel. O să fiu partea corectă din sistemul ăla în care trăiam. Deși sunt milițieni judiciari și așa mai departe care și-au făcut treaba, au umblat după hoți, n-au făcut politică, n-au fost comuniști, dar ei și-au făcut munca. Este poliție și în sistemele comuniste, și în sistemele capitaliste, dar polițiștii cam aia fac. Ești de formație jurist. Da, și îți mândru de Să asta. presupunem N-am că- avut timp să mă perfecționez, dar o să am timp să... Ajung la Să alt presupunem că ai fi în organizația condusă de Bolojan și descoperi că sunt 2000 de procese intentate Consiliului Județean, primarului, fostului primar Bolojan, că a fost primar, dacă nu mă înșel, înainte de a fi președinte al Consiliului Deci Județean, răspunsul e simplu. pentru că E simplu. că aceste procese au fost intentate celor două instituții în urma deposedării de teren pe care s-au construit centurile și așa mai Exproprierilor. departe. Exproprierilor. Cum s-au făcut și în Cluj. Care Cel încă mai nu scump sunt parc. finalizate, Ok. dar în ciuda nefinalizării, neexistenței unui act de justiție inatacabil, final, ele s-au făcut. Între cele două, între 2000 de procese, așa se vorbește, și faptul că sunt centurile, tu, formație jurist, cum ai judecat? Ți-ai judecat șeful de partid. Nu, de ce să-l judeci? Nu, îl judecă judecătorii, pentru că se numește judecători și instanțele se vor pronunța. Problema, eu am remarcat treaba asta și mă deranjează foarte tare chestiunea asta cu exproprierile în anumite situații. Ai înțeles despre ce da. este vorba și sper că și Da, nu, urmăritorii noștri nu. înțeleg. S-au rezolvat niște obiective. Aceste obiective, în spatele lor, au mii de procese. În fiecare proces există niște indivizi, niște persoane, a căror drepturi au fost, susțin ei, și avocații care îi reprezintă, Da. au fost lezate. Da, dar instanța va stabili dacă au fost lezate sau nu, dacă a fost pentru interes public într-adevăr sau nu și dacă despăgubirea a fost suficientă sau nu. Pentru că până la urmă va fi vorba despre cuantumul despăgubirii. Dacă nu, tot justiția va putea dispune la un moment dat readucerea situației de fapt la starea inițială. Și s-ar putea să ne trezim că desfințează drumul sau strada, sau eu știu, cum va hotărâ judecătorul respectiv. Deci este o chestiune de justiție. Noi nu mai avem ce să... Bun, mai sunt și alte chestiuni. Sunt situații în care agentul, reprezentantul statului, comite abuzuri, știe că le comite, dă amenzi cu intenție sau le dă greșite, știe că sunt greșite și le dă cu atâta ușurință și lasă pe cetățean să se adreseze justiției. Dar Să-și piardă timpul. Cetățeanul nu se mai adresează justiției pentru că Nu-și pierde timpul este pentru scumpă că... Exact. și de multe ori, chiar dacă este sancționat pe nedrept, plătește sancțiunea ca să-și vadă de viața lui în continuare și evită sau încearcă să se descurce în situațiile următoare similare. Să se descurce ca să nu mai ajungă în situații de genul respectiv. Ori dă-și pagă, ori discută, ori nu oprește, ori își caută alt loc, ori merge la mică înțelegere. Rebelul din Sorin Iovurus, conservatorul din Sorin Iovurus, pot să coabiteze? Păi orice sisteme sunt perfectibile. Și partea de conservator, de suveranitate, deci trebuie să avanseze. Nu poți să rămâi încremenit în trecut. Ce ar fi fost dacă am fi rămas conservatori numai cu aparate de radio și cu radio care se difuzau la țară în casă, era radiouțul respectiv și să nu mai avansăm, să nu mai avem televizor și mai departe. Trebuie să folosim progresul, dar partea conservatoare este partea cealaltă, partea de respect, de familie, de onoare, de caracter, să nu minți, să te uiți în om, să-i spui adevărul chiar dacă îl doare, pentru că îl duce altfel și să simtă că îl cari alături de el, că suferi lângă el. Adevărul este în NATO sau în afara lui? Dar nici nu există nicio altă situație. Sunt prostii astea. Nu au cum să nu fim în afara NATO. Eu mai am niște, de exemplu, o chestiune... Nu avem cum să fim în afara NATO. Nu avem cum.
Nu avem cum. Suntem în NATO. Astea sunt Adevărul este în Uniunea Europeană Este sau în una- afara... Bineînțeles că în Uniunea Europeană și în Schengen. Și în Schengen, cum a zis domnul Terheș, a doua zi face veto ca și Ungaria și ne priți orice decizie luați, nu vă mai răspund. Adică să fim demni, să nu fim iobagi, să nu ne comportăm ca și șopârlele, să stăm. Eu simt că și inclusiv unirea asta și traiectoria asta luată a fost dată la o comandă comună, probabil că de la Uniunea Europeană, să iei PSD-PNL în brațe cu PSD, da? Iohannis cu PSD, să iei, să-i duci, asta a fost o comandă unică, să-i pui în aceeași barcă și să-i duci mai departe. E o vrăjală cu sisteme democratice se învârt, ai alegeri, ai nu știu ce, se spune la vot și puterea trebuie împărțită. Iartă-mă, spui că e o vrăjeală în sensul că Uniunea Europeană ne-a lăsat în pace. Noi am inventat Nu, ideea... i-a dat dispoziție, le-a dat dispoziție structurilor așa, să se unească și să meargă cu minți în același guvern și să-și facă de treabă și să-și împartă influența și să fie călare pe bani împreună. Unică. Până la urmă asta a fost să aibă puterea și banii și accesul la fonduri. Asta a fost. Pentru că dacă nu era ori PSD, orice făceai altfel de alianțe, chiar și cu alții, nu știu, cu AUR, cu DMR, cu cei care mai sunt în Parlament. Nu vreau să premeditez Problema răspunsul este, tău. trebuie împărțită puterea. Nu poți să o dai. Asta a unit puterea. PSD-ul, PNL-ul, când s-au dus în aceeași linie, sub linia lui... Și pe lângă asta nu poți să, după ce ai scuipat, da? Dar în politică totul e posibil. Nu e Este adevărat. arta Ce e posibilă. asta? Aia nu-i politică. Ce președinte e ăla? Ce președinte am avut noi să avem? Că e gata. Ce fel de președinte? Adică vrei să spui că dacă ai fi comandant de partid, șef de partid, ai avea partide cu care n-ai face alianță pe un proiect bun pentru țară? Ba da, nu, faci. Cum să nu? Tocmai lucrurile bune trebuie luate și chiar aș împărți puterea și aș da la alții și aș da putere structurilor. Păi e posibil de atâta timp să nu ai șef la SRI? Ce vă spune asta? Cum au făcut la un moment dat, PSD a pus șef la SRI din opoziție. Vreau să revin fără să premeditez. Cum e posibil? Contează cine e șef la SRI? De ce să conteze? Păi trebuie să Pentru fie... că ei au fișa postului, au structurile, știu ce au de făcut, le dau informații, justiția, parchetele și astea trebuie să lucreze, să-i caute pe cei care sunt neloiali și așa mai departe. Erau foarte mulți candidați de foarte bună calitate și nu știau pe care să le aleagă. Care dintre ei? Nu știu, bănuiesc că doar meritocrația, PNL-ul și PSD-ul... Încă o chestiune, că mie îmi place să spun că sunt chestiuni de lege ferenda, pe care trebuie să le facem noi în continuare, să le creăm ca și după sistemul, de exemplu, american. Nu e posibil tu, Parlament, Senat, și trebuie creată o lege în acest sens, tu să chemi pe un membru al guvernului în fața senatorilor și a deputaților, și el să nu vină? Să nu vină. A doua oră, prin efectul legii, indiferent dacă l-a numit premierul sau așa mai departe, ăla pleacă, tată. Pleacă și pleacă cum fac în Statele Unite. Mâna pe carte, jur, și ai mințit în fața comisiei respective, ai plecat la pușcărie. Știți că Bill Clinton a fost găsit vinovat, dar el a fost iertat de Congres. Vă aduceți aminte? Da, Pentru așa este, da. El a fost... Deci aveau și puterea asta, să nu ajungă chiar neapărat în pușcărie. Dar e inadmisibil să sfidezi puterea legislativă. Am scris la vremea respectivă și într-adevăr... și comisiile senatoriale, păi trebuie să fie mai tari decât președinte și pe președinte trebuie să-l cheme comisia. Era președinte atunci domnul Băsescu, așa-i? L-a chemat pe Bill Clinton în Congresul în fața lui. Da. Și nu a mers. Ba da. Despre ce vorbim? Și a pledat... Avem exemple. Avem oameni care vin de acolo, care să ne dea, să meargă pe un drum, pe o democrație așezată. Noi am învățat ce... Da, aici ai deschis o rană foarte tare. Presupunând că vei ajunge, și îți doresc, să ajungi parlamentar, îți vei pune problema de demnitatea parlamentarului, pentru că această speță pe care ai adus-o în discuție, cu refuzul acestei distinse doamne ajunsă mare procuror în Europa... Nu neapărat la ea, că au mai fost câteva cazuri. Nu numai ea, sunt mai mulți, într-adevăr. Cu atât mai mult accentuează ideea că parlamentarul român este lipsit de demnitate.
Păi inutil acolo, pentru că dacă ai pus... Eu acum e o altă... Păi și atunci dacă... Din alt punct de vedere, eu am fost mai repede pentru alegerile uninominale parlamentare. Pe lângă faptul că noi am discutat și discutam și în Academia de Poliție și când învățam dreptul și după aceea și în fiecare zi vedeai că e o inflație de parlamentari și sunt inutili. Ar trebui să fie 300 de parlamentari. Nu, să nu fie 300 de parlamentari, să fie câte județe avem? 50, cu municipiul București, sectoarele eventual și restul câțiva deputați și gata. De ce 300? De ce nu 301? De ce nu 299? Așa a fost referendumul. Ok. Și să vezi că au venit toți și au avut la un moment dat putere calificată, adică 2/3 din Parlament puteau să schimbe și n-au schimbat. L-am auzit, îmi amintesc de Iohannis când a zis că imunitate și și le găsiți pe internet. Să se revină la sistemul, la mandatul prezidențial de 4 ani, să fie niște chestiuni. Pentru că mandatul de 4 ani, de 5 ani a fost modificat de Adrian Năstase și atunci au mers pe valul, a crezut că ajunge, că își face lui și de fapt s-a întors împotriva lui și foarte bine că s-a întors împotriva lui. Adică bine sau nu știu că acum. De ce? Așa, pentru că atunci cu cine a pierdut Adrian Năstase? Cu Băsescu, cred. Cu Băsescu. Da, și deci ce și-a pregătit lui pentru 5 ani un mandat, de fapt la Băsescu, care după ce am văzut ce s-a întâmplat în continuare cu afinitățile lui, mă rog, nu, asta este. Sorin Iovurus. Ai aici niște alegători. Îți doresc să fie suficienți ca să urci în Parlament. Să ocupe acolo un loc, să te văd depunând jurământul. Ce le spune? După ce aș depune jurământul, tu ce le-aș spune alegătorilor? Nu, ce le spune alegătorilor acum, înainte de vot, ca să-i faci să te împingă acolo pentru a le deservi în totalitate interesele. Oricum, nu încerc să le schimb opiniile și punctele de vedere. Încerc să fac să gândească, să gândiți și să votați exact după cum aveți dumneavoastră interese și ce ați vrea să vi se întâmple în continuare în viață. Bine sau rău. Eu sper că dacă ne votați pe noi și sunt convins, sau pe mine cel puțin pentru că sunt omul de pe listă și așa sunt pentru ca oamenii să fie votați după aceea listele, nu o să vă înșelăm. Eu nu o să înșel niciodată. Îți mulțumesc, Sorin Iovurus. Îmi pare rău că n-am insistat mult mai tare ca să vii mult mai devreme. Îmi pare rău că nu m-ai luat consilierul tău, pentru că altfel te-aș fi sfătuit să intri mult mai devreme la bătaie, pentru că în politică trebuie să ai în vedere anduranță, trebuie să ai în vedere timpul și pe agenda, pe primul loc, trebuie să ai în vedere alegătorul. Ori, având alegătorul, îl știm, dar Toți nu avem alegătorii. timpul, Toți toți alegătorii, sigur că da, dar neavând timpul necesar pentru că această transfuzie ideatică de la candidat la alegător necesită timp. Și trebuie să-l respectăm pe alegător, îi cerem să ia o decizie pe ultima 100 de metri în condițiile în care el este bombardat zilnic de zeci și sute de informații. Mie mi se pare că este prea mult și riscul este prea mare pentru cel care candidează. De aceea îți urez acum foarte serios să intri în Parlament, iar dacă nu, te condamn să continui ce ai început. Mulțumesc. Doamnelor și domnilor, sigur că este o emisiune electorală, dar sunteți de acord cu mine că personajul Sorin Iovurus este un om de care avem nevoie. Este un fel de must-have. Doamnelor și domnilor, să ne vedem cu bine.